Acolo unde Dunărea se întâlnește cu marea, iar păsările își poartă zborul în tihnă, Dumnezeu pare a fi mai aproape, căci frumusețea naturii pe care El a creat-o nu poate fi cuprinsă în cuvinte. Aici, la Sfântul Gheorghe, delta se împletește cu valurile mării și îi oferă călătorului priveliști inefabile care îl deconectează de la ritmul alert al orașelor. Din cele mai vechi timpuri, vărsarea Dunării în mare este atestată de către Herodot, de către Ptolemeu. Ei ne spun că vărsarea Dunării în mare se făcea pe 5 brațe, vorbim de brațul Sfântul Gheorghe. Cel mai vechi braț dintre cele 3 brațe, Sfântul Gheorghe, Surina și Chilia. Grigore Antipa ne spune despre această zonă, de asemenea că formarea deltei a început aici, cu insula Peuce. Pe aici se făceau comerț cu cereale, cu tot felul de alimente care erau aduse aici în zonă și se făcea troc între comunitate, oamenii care viețuiau aici și produsele aduse pe mare de către comercianții greci, de către comercianții venețieni. Satul Sfântul Gheorghe este considerat unul dintre cele mai frumoase din țară. Asta pentru că mai păstrează încă aerul pitoresc al localităților pescărești. Primăvara și toamna sunt anotimpurile potrivite pentru a surprinde păsările deltei. Vara însă, mulți turiști se îndreaptă către malul mării. Nisipul fin, plaja sălbatică, apele multicolore ale Dunării care se împletesc cu marea, au catalogat-o drept una dintre cele mai frumoase plaje din Europa. Oamenii locului sunt bucuroși de oaspeți și te întâmpină cu tot ce au mai bun. Bunătăți culinare, tradiții și povestiri din viața lor. Putem spune că aparținem de o etnie. Suntem români, în primul rând suntem români. Strămoșii noștri erau haholi și noi mai suntem câteva familii care suntem haholi. Ce era haholul? Era un cazac. Ei aveau pe creștetul capului un fel de un coculeț și i s-a spus hohol. Și de acolo ni s-a tras numele de hahol. Vorbim un dialect al limbii ucrainene. Dacă e să comparăm, nu se potrivesc foarte multe cuvinte de cum e limba ucraineană și cum este limba pe care o vorbim noi. Se confundă faptul că în Sfântul Gheorghe există lipoveni. Lipovenii, în urma izgonirii de către patriarhul Nicon al Rusiei, au ajuns într-adevăr la Sfântul Gheorghe, dar nu s-au înțeles cu comunitatea ucraineană de aici, cu slavii care erau veniți din Ucraina. Au plecat din localitate, stabilindu-se și formând comunități la Jurilovca și Sarichioi. Despre comunitatea din Sfântul Gheorghe se spune că este rodul istoriei, căci ea s-a format datorită migrațiilor popoarelor slave care au părăsit Rusia și Ucraina. Cele mai mari valuri ale migrației au fost în timpul domniei împărătesei Ecaterina cea Mare, dar și în vremea țarului Petru cel Mare și a Ecaterinei a II-a. Din cauza legilor aspre, oamenii au părăsit locurile natale și au întemeiat noi comunități în delta Dunării. Și copiii noștri, deși au învățat limba română, la școală practică și limba aceasta noastră pe care o vorbim noi din strămoși. Ea e vorbită doar, nu e scrisă. Anul acesta, pentru prima dată în Sfântul Gheorghe, s-a înființat
și un curs de limba ucraineană. Suntem și mult, mult mai puțin, foarte puțin. Copiii noștri au plecat la școli, sunt prin țări străine, avem doctori în științe plecați, avem preoți, avem, știu eu, ingineri în chimie. Au plecat și chiar ne fac cinste satului și ne bucurăm. Acum e bine că e lume multă, e veselie, copiii sunt în vacanță și foarte mulți nepoți sunt veniți aici, dar pe timp de iarnă și în primăvară e cam pustiu, e foarte urât și dacă și plouă sau și bate vântul, și bate, și bate. Turismul este un bun prilej pentru a pune un ban deoparte, așa cum spun localnicii, căci în sezonul rece șansele unui câștig financiar sunt mult diminuate. Așa că vara, când vântul se domolește, oamenii își așteaptă vizitatorii. Turiștii forfotesc pe străduțele nisipoase în drum spre plajă sau în căutarea excursiilor. Iar unul dintre cei mai buni ghizi care ne poate conduce către frumusețile deltei este părintele Lucian. Acum ne aflăm în zona strict protejată Sakhalin-Zatoane, zonă intrată în patrimoniu UNESCO încă din anul 1991. O zonă plină de păsări, o zonă în care cu adevărat poți spune că ești în paradisul deltei, o zonă foarte apreciată și protejată în același timp. Datorită mulțimii de păsări care viețuiește aici, lacul în care vom intra noi acum se numește lacul Melea, se traduce apă mică, drocul se făcea cu localitatea Sfântul Gheorghe, atestată din anul 1318 pe harta genovezului Visconti. Vasele turcești intrau pe aici și găsind o apă mică, au tradus Melea apă mică, zona de intrare înspre localitatea Sfântul Gheorghe. Trocul care se făcea aici, în localitatea Sfântul Gheorghe, asigura oamenilor hrana, grănele care erau aduse. Ei, în schimb, ofereau pește, pește proaspăt, pește sărat, pește afumat. Ce fel de păsări putem vedea aici? Ce specii? Speciile cele mai întâlnite în zona aceasta sunt pelicanul, lebăda, cormoranul, chira de baltă, chira de mare, țigănuș, egrete, egretă albă, egretă mare, stărcu cenușiu, stărcu roșu, foarte, foarte multe păsări, foarte multe păsări. Sunt peste 100 de specii de păsări care trăiesc în această zonă. Și pește? Datorită faptului că acest lac este mărginit în partea stângă de insula Sakhalin, iar în față de mare, apa de mare se îmbină cu apa dulce și trăiește, uitați, se vede în apă pește, peștele care se vede se numește chefal, trăiește și pește de apă sărată, și pește de apă dulce, crab, som, șalău, știucă, chefal, sturion inclusiv. În timpul plimbărilor, turiștii pot gusta și fructele ciulinilor de baltă, cunoscute și sub denumirea de nuci sau castane de apă. Miezul lor alb, dulceag, bogat în proprietăți nutritive, a fost folosit din vremuri străvechi în scopuri medicinale, iar în timpul foametei au reprezentat o sursă de hrană pentru oamenii deltei. Avem o lebădă pe partea stângă, care vine an de an. Aceștia maro sunt puii, precum povestea din Rățușca cea urâtă. Puii când se nasc sunt negri. Pe parcurs încep să schimbe penajul și să devină albi, așa cum e mama lor. Așa cum v-am spus, vin în fiecare an, efectiv. Aici depun ouăle, aceeași pereche de lebede și viețuiesc aici până cresc mari și trebuie să plece înspre zonele mai călduroase. Pe una am numit-o Măriuca și pe el Alex și îi cunosc. Așa cum știu să ajungă în aceleași zone calde, așa știu să se reîntoarcă și înapoi acasă, pentru că dacă aici cuibăresc, aici se numește acasă. Nu doar natura îi atrage pe turiști. Lăcașul de rugăciune al parohiei este și el vizitat. De îndată ce ai ajuns în port, îl zărești aproape de malurile Dunării și pare că îi veghează în rugăciune pe călătorii plecați pe mare sau pe fluviu. Biserica are și ea povestea ei,
Este cel de-al treilea lăcaș construit de comunitate, după ce primele două au fost distruse de flăcări. În 1896 se construiește biserica actuală. Există o poveste referitor la acest lucru, faptul că pe mare un comerciant grec își transporta materialele, fiind valuri, nava a naufragiat, iar pe navă existau cărămidă și tot felul de alte materiale lemnoase, care acest comerciant grec le-a donat și a fost construită biserica din comunitate. Părintele Lucian este fiu al satului. A crescut pe aceste meleaguri, iar în urmă cu mulți ani, drumul vieții părea să îl poarte către alte locuri. Însă în toamna lui 2011, părintele Vlad Dănuț, paroh al bisericii în acea vreme, a pierit în valurile mării. În urma tragediei, comunitatea din Sfântul Gheorghe a rămas fără păstor, iar părintele Lucian a fost singurul preot care a dorit să slujească aici. Anumite sărbători de Paști, de exemplu, vin toți copiii în vacanță, e așa de plină biserica de lume și atât de frumos și se cântă foarte frumos și în ucraineană. Am grijă și de corul bisericii. Există un cor al bisericii? Da. Cine cântă în acest cor? Fetele care le-ați văzut și mai sunt câteva, cântăm în biserică. Cântăm și în română, în general, în română, dar avem și câteva cântări în limba ucraineană. În luna iulie, în anul 2012, biserica a luat iar foc în urma unui scurt circuit la instalație electrică. Cu multe eforturi și cu ajutorul comunității, cu ajutorul autorităților județene, cu ajutorul Preasfințitului, care a fost foarte darnic, ne-a ajutat să demarăm un proiect de finanțare europeană. Ne-a sprijinit cu o sumă de 2 miliarde 300 bani vechi, pe care am putut să-i rulăm și să accesăm aceste fonduri europene, cu care biserica din localitate s-a înzestrat cu o pictură nouă, cu o catapeteasmă nouă, cu icoane restaurate, străni și multe alte obiecte bisericești care, din păcate, într-o comunitate de 120 de familii, nu am fi reușit niciodată să reconstruim biserica. E minunat. Este... Am emoții să vă zic. Asta e trăirea noastră. Aici ne întâlnim, aici e casa noastră. Acum la bătrânețe, la pensie. E frumos că ne întâlnim, avem și momente în care după slujbă ne întâlnim între noi și mai povestim fiecare despre fiecare, ce nevoie are, că așa e frumos, să ne și ajutăm între noi. Sunteți o comunitate unită? Da, eu zic că da. Oamenii vin la biserică? Da, oamenii vin la biserică, numai că este cumva atipic. De ce? Oamenii vin la biserică toamna, iarna și primăvara, dar vara nu. Vara oamenii din comunitate se îndeletnicesc cu turismul. Țin turiști, fac de mâncare pentru turiști și nu vin la biserică, în schimb vin turiștii. Și așa cumva se creează o rocadă, dar frumoasă, pentru că socializăm și cu ei, cu cei care ajung la biserică, aflăm lucruri noi, ei de la noi și noi de la ei, și se creează niște povești frumoase. Datorită faptului că mulți aleg din turiști să vină, să se cunune aici, să zboteze copiii aici, în Delta. Când vremea se răcește și turiștii pleacă, pe străzi se așterne liniștea. Viața locuitorilor din sat se schimbă. Oamenii revin la vechile îndeletniciri și se pregătesc pentru iarnă, cel mai aspru anotimp din Delta. Începând cu luna septembrie, oamenii încep să-și facă provizii pentru perioada de iarnă, pentru că există posibilitatea foarte mare ca Dunărea să înghețe și să nu mai beneficieze de alimente, de medicamente. Brațul Sfântul Gheorghe, spre deosebire de brațul Surina, care este un braț navigabil și statul are obligația să spargă gheața, la Sfântul Gheorghe nu. Și rămânem efectiv izolați. Dacă cineva are o urgență medicală, ce face? Întreaga Delta
este afectată de partea aceasta. O ambulanță până la Sfântul Gheorghe dusă întors face 4 ore. Personal am trecut prin niște momente cu soția când era însărcinată și am pierdut un copil din cauza aceasta. Timpul a fost prea lung, au fost niște complicații. Dacă Dunărea este înghețată, iarăși o mare problemă că nu poate ajunge ambulanța. Cea mai apropiată localitate este Sulina, drumul rutier. Este foarte avariat. Un drum de 32 de kilometri ajungi să-l parcurgi în 2 ore jumate, 3 ore. Ajungi doar cu jeepul, deci nu cu ambulanță ca să ai asigurată intervenție medicală. Asta implică izolarea, traiul în comunitățile izolate din Delta Dunării. Și pentru că am ajuns în Delta Dunării, nu putem să omitem pescuitul, ocupația principală a locuitorilor. În biserică, părintele Lucian este pescar de suflete, însă atunci când pleacă pe mare, pescuiește în adevăratul sens al cuvântului. Până în vremurile noastre, această zonă a fost exploatată destul de mult, în sensul în care oamenii trăiesc efectiv din ceea ce pescuiesc. Cea mai mare activitate pisciculă se desfășoară în lunile februarie, martie, aprilie, mai, adică primăvara, când migrează un pește care se numește scrumbie. Atunci pescarii din comunitate, că este ger afară sau este noapte, în continuu, cu mâinile înghețate pe rame și cu plasele înghețate, atrag de ele efectiv să le arunce în apă, pescuiesc pentru că știu că este singura sursă de venit care le poate întreține familia, le poate ține copiii la școală. Nu mai contează dacă e noapte, zi, se pescuiește în continuu, exact pe zona aceasta de Dunăre. Și se întâmplă momente în care este furtună și pescuim aici, intrăm în valuri, riscăm să intrăm în valuri, numai să prindem puțin pește, astfel încât să-l putem valorifica, să ne întreținem familiile. Părinte, când ați învățat să pescuiți? Cine v-a învățat? Tatăl meu este și el pescar. Și de mic copil am fost cu el la pescuit, am învățat. Am văzut ce înseamnă pescuitul, am căpătat experiență, astfel încât să pot să mă descurc în viață. Localnicii vorbesc cu nostalgie despre vremurile de altădată. Vremuri în care munca pescarilor era mult mai dificilă, peștele era valorificat și toți cei din localitate aveau locuri de muncă. Bărbații plecau la pescuit, iar femeile lucrau la prelucrarea peștelui. Pescuitul a fost un serviciu greu. Bărbații mergeau pe mare și pescuiau. Da, și femeile stăteau acasă, iar când se pornea vântul ăsta, se duceau pe malul Dunării și așteptau să revină soții acasă. Stăteau cu grijă. Da, și de multe ori au plecat, dar de întors nu s-a mai întors. Asta e viața pescarilor. Munca grea a pescarilor, ieșitul acesta în mare, trasul la rame, valurile acelea imense, tata îmi spunea că erau valuri de câte 10 metri și îi prindeau în larg. Se întâmpla de foarte multe ori furtuna să-i prindă, nu existau motoare, plecau la 2 noaptea și se întorceau acasă la 5 seara. Chirhanaua veche din Sfântul Gheorghe este astăzi părăsită. Gloria ei de altădată a rămas doar o amintire. Cândva, aici era adus peștele capturat pentru a fi procesat și distribuit apoi către diferite fabrici și magazine din țară sau din străinătate. Totul era valorificat, inclusiv solzii, care erau utilizați în fabricarea vopselei pentru avioane și a ojei. Însă peștele reprezentativ al Gherhanalei era morunul. Morunul se ridica din bărci, având greutăți care pot ajunge până la 1,5 tone. Se ridicau cu aceste macarale din barcă și se depozitau în ghețării. Cel mai mare morun prins în zona Sfântul Gheorghe a avut 880 de kilograme. Iar în București, la Muzeul Grigore Antipa,
se află un morun de 640 de kilograme, prins tot în zona Sfântul Gheorghe. Reprezentant de seamă al sturionilor, morunul era căutat în special pentru icrele sale. Considerate un adevărat răsfăț culinar, ele aveau nevoie de o pregătire atentă înainte de a fi trimise la vânzare. Doamna Natalia își amintește și acum etapele de lucru, căci vreme de 42 de ani a lucrat ca laborant la prelucrarea icrelor negre. Reprinderea piscicolă din Sfântul Gheorghe era dotată cu nave, cu pescari, cu bărci, cu scule. Era foarte bine dotată și se duceau la pescuit, veneau cazul în care era femelă, trebuia laborantul să o despice, să-i scoată icrele. Mă duceam în laborator și se preparau icrele negre. Se cântărea fiecare cutie separat. Erau cutii de 125 de grame, 250, 500 și 1 kilogram. Unde plecau apoi aceste cutii? Plecau la porturi de export și în străinătate. Majoritatea icrelor plecau la nemți. Era un iranian care avea magazin în Hamburg. Preluau ei acolo. Puneau în cutiile lor și spuneau că este al lor, nu al nostru. Au plecat multe astfel de cutii în afara țării? Într-un an de zile și câte 5.000 de kilograme de icre. Dacă într-o zi am avut 137 de kilograme de icre negre, vă dați seama. Dacă în 68 am avut 27 de tone de sturioni, colectați într-o singură zi, într-adevăr, din cele patru locații, 27 de tone de sturioni. Aveam kerhana, aveam fetele să lucreze și fiecare fată, când treceam Dunărea, kerhana unde se predădea peștele era la 10-15 minute de localitate pe canal și seara, cât de obosite erau. Petreceau în cântece, veneau acasă cântând. Era o veselie, era foarte frumos tinerețea noastră. Cântecele tradiționale hahole se mai aud în sat datorită ansamblului și a localnicilor care se străduiesc să păstreze tradițiile moștenite din străbuni. Tradiții păstrate printre amintiri nostalgice de când satul avea mai mulți locuitori și o bogată activitate culturală. De pe vremuri, când eram copii, existau coruri de bărbați, coruri pescărești, de câte 100 de pescari îmbrăcați în acea ținută frumoasă, pescărească. Am luat și un premiu, plecau la concursuri, cântau și ucraineană, haholă, cum zicem noi, și românește, era foarte frumos. Se făceau dansuri populare, aveam un instructor care venea special din Tulcea și făcea cu copiii, brigăzi artistice, era foarte frumos, era foarte multă lume. Eram foarte mult. Și acum e frumos. Avem un cor de copii, Crasna Roja, ucraineni, care merg la concursuri, sunt chemați la fel de fel de evenimente, copiii școlii noastre, tot în ucraineană cântă. Alt cor a fetelor de aici, Ciornăi Mori, a comunei. Ce putem vedea în muzeul satului? Sunt adunate de prin sat tot soiul de lucruri vechi. În biblioteca comunei sunt vreo 8.000 de volume. E din 1959 deschisă această bibliotecă. Și da, vin și turiști, se împrumută de cărți, chiar vin în concediu și se împrumută de cărți. Sunt bătrânele care nu mai pot să ajungă
Și atunci pe bicicletă te duci până la bătrânică, îi duci cărți, după 3 săptămâni când se termină, te duci la ei, duci altă, faci schimbul de carte. Da, voastră faceți drumurile astea. Da. Astăzi, în sat se reașterne treptat liniștea anotimpurilor reci. Vara acestui an s-a sfârșit, iar odată cu sosirea toamnei, ultimii turiști se retrag către orașe. Localnicii se pregătesc din nou pentru iarna care va veni și se reîntâlnesc în biserică, locul unde sufletul găsește căldură indiferent de anotimp. Cum e acum viața în sat la dumneavoastră? Mai restrânsă. Vara toată lumea, ați văzut, este plin de turiști, toată lumea încearcă să câștige un ban. Și apoi toamna, iarna, cum e aici? Liniște, multă liniște. Noi ne-am creat fiecare spațiul nostru și suntem bine cu noi.